Murmăică. Doamne. Oh, săracul de el. În viață. Cuțu. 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 Că. Ce bă, tată? Oh, mâncoați-o ochii. Oh. Hai. Gata, te scutură, tată. Oh. Da, bă, da. Ce faci tu? Ce, da? Ce faci tu, bă, micuțule? Ce faci tu? Gata. Hai. Hai, da, bă, micuțule.
Hai. Haide, mingea. Haide, mingea. Haide, mingea. Haide de mingea. Haide de mingea. Haide, ia. Acțiunea are loc în Piața Independenței. Locuitorii orașului, indiferent de vârstă, vor putea să-și testeze gratuit alături și să primească sfaturi și recomandări de la specialiști. Este una dintre cauzele pentru care copiii nu aleg să meargă spre învățământul Îi plăcea când era mică să stea așa, nu e bine? Da? Promovarea învățământului dual este Îi plăcea să stea așa când era mică. clasa a 8-a. O țineam în genunchi, așa? A 8-a deja părinții au decis ce vor face cu copiilor. Ți bine stau eu așa. Mult prea târziu pentru a-i convinge. Una dintre concluzii a fost că aceste campanii trebuie să înceapă cel puțin din clasa a 7-a. Fata mea. Cu cazul de Fata mea care are 100 de kg. și a venit de pentru Cine e, mă, Făzănica? Făzănica. Ia, n-ai pasă,